Clara întotdeauna a urât numele ei. Ce fel de prostie este asta? Să numești o fetiță Clara în vremurile noastre? Nu, ar trebui să-i dai un nume frumos, precum Violeta sau Lilia. Dar ce să mai spun despre Lilia? Chiar și o simplă Xenia sau Maria ar fi fost mai bine decât această oribilă Clara. Nu e de mirare că colegii ei de școală au râs de ea, cât timp și-a amintit. Poate doar în grădiniță, pentru că încă din primele clase, colegii de clasă râdeau de Clara, uneori în hohote, alteori în șoaptă. Când Vitalie a întrebat despre numele ei, Clara a fost complet copăleșită. Era deja pregătită mental pentru batjocură la adresa persoanei ei modeste și de aceea, când a reușit cu greu să scoată un Clara urât, s-a făcut roșie. Hai, începe să râzi de mine, frumos, deștept și amabil băiat. Totuși, Vitalie nu a râs, ci s-a mirat cât de rar și, în opinia lui, frumos era numele ei. Străbunica mea se numea Clara, a mărturisit băiatul. Atunci Clara a fost nevoită să spună că, de fapt, numele Clara este și la ei un nume de familie, așa se numea sora mai mare a bunicii ei. Era o femeie bună, care a crescut-o pe bunica ei. Între ele era o mare diferență, părinții au murit devreme, așa că a ieșit că Clara a crescut-o pe cea mică, Valentina. Și acum locuiesc în apartamentul ei, a spus fata, care se mutase recent. Nu avea copii, așa că mi-a lăsat mie locuința ei. Mama și tata au tot ce le trebuie, bunica nu mai este, iar eu mă instalez încet într-un apartament separat. Au început să comunice cu Vitalie ca prieteni, iar apoi treptat această prietenie s-a transformat într-un sentiment puternic. Vitalie nu era un băiat popular, dar era apreciat și căutat. Lucrase la o fabrică, era bine văzut de meșteșugari, iar în companie nu se ferea de cuvinte. În plus, Vitalie nu suporta alcoolul în nicio formă, ceea ce o bucura pe Clara. A văzut destule la tatăl ei, care avea o relație foarte specială cu șarpele verde. Din fericire, acesta s-a îndreptat. Vitalie avea un singur secret. O mare traumă pe care i-a mărturisit-o Clarei nu oricum, ci înainte de nuntă. Într-un moment de sinceritate, băiatul i-a spus: credeam că nu voi avea niciodată o relație cu o fată. Niciodată. Credeam că voi rămâne singur toată viața. Clara nu putea să creadă ce aude. Am avut o relație cu o fată, a spus Vitalie, întinzându-se pe o bancă și uitându-se în sus la cerul nopții cu ochii pierduți. Atunci credea că ea era cea mai bună. A trăit pentru ea, a respirat pentru ea. În general, s-a îndrăgostit până peste cap, un tânăr prost. Era gata să facă orice pentru ea, absolut orice. Și te-a părăsit, a spus Clara cu compasiune. Nu că i-ar fi plăcut și ar fi fost interesant să asculte despre predecesoarea ei, dar în același timp spera că Vitalie, ajungând la finalul poveștii, va începe să-i facă complimente. Nu că m-a părăsit, a răspuns băiatul evasiv. A început să se întâlnească cu prietenul meu pe la spatele meu. Și acest prieten știa foarte bine ce însemna ea pentru mine. Așa că am trăit așa, se pare, timp de 6 luni. Când eu plecam la muncă, ea își strângea lucrurile și mergea la el, chiar și cu noaptea, dacă aveam de lucru noaptea. Mă întâmpina dimineața de la muncă, mă îmbrățișa, mă săruta, pregătea micul dejun. În general, a fost o trădare pe care nu am iertat-o niciodată. Ai plecat de la ea, nu? A întrebat din nou Clara. Ea a plecat de la mine. A spus odată că și-a luat lucrurile definitiv, pentru că a decis că va fi mai bine cu el. Așa că am rămas singur. Bine că te-am întâlnit și am putut din nou să cred în dragoste. M-am simțit foarte norocos cu tine, Clara. Și eu m-am simțit norocoasă cu tine, Vitalie. Fata s-a apropiat de pieptul larg al iubitului ei și și-a închis ochii. Nu a vrut să-i povestească lui Vitalie despre numeroasele ei dezamăgiri și înfrângeri pe frontul iubirii. De ce să-i spună? Acum erau împreună, aproape, și vor fi mereu împreună, pentru că în curând vor avea nunta. Toate problemele au rămas în trecut. După ceremonia de nuntă, în viața tinerilor au intrat obișnuința și rutina. Au decis să locuiască la Clara, pentru că ea, spre deosebire de tânărul soț, avea un apartament separat. Băiatul a considerat că trebuie să economisească bani pentru ceva comun, iar cu salariile lor nu vor reuși să închirieze și să pună deoparte. Ai 2 camere, cred că ne vom descurca cumva, a spus Vitalie. Chiar putem să facem copii și să nu așteptăm. Clara, sincer,
Nu plănuia să devină mamă atât de devreme, pentru că dorea să facă o carieră. Nu era prea multă bucurie să intri în concediu de maternitate și să nu ieși din el timp de 10 ani, dacă ai posibilitatea să crești în carieră și să câștigi. Dar Vitalie nu a fost de acord cu argumentele ei. Lasă-mă cu aceste mofturi moderne. Când plănuiești să naști? Pe la 40? Hai să privim lucrurile realist. Avem deja 25 de ani, iar dacă nu naștem în curând, va fi ca și cum am avea 40. Ce? Vrei să mergi la întâlnirea părinților copilului și să auzi despre tine că bunica a venit? Clara, de ce te încăpățânezi? Și nu a putut să-i demonstreze prevăzătorului Vitalie că nu pentru asta Clara a muncit din greu la unul dintre cele mai bune universități din oraș la Facultatea de Finanțe și Economie. Dorea să-și aplice cunoștințele și să știe că are un sprijin solid sub formă de loc de muncă. Dar ce putea să facă împotriva hotărârii soțului? Vitalie avea două păreri despre tot, a lui și greșită. Așa că a ieșit că, după câteva luni de la nuntă, testul de sarcină a arătat 2 linii. Clara l-a bucurat pe soț cu vestea că în curând va deveni tată, iar Vitalie a primit cu bucurie și bunăvoință această veste importantă. Ei bine, și minunat! Acolo unde este primul, va fi și al doilea în curând. Ce fată isteață este soția mea! Vitalie era al 3-lea din 4 copii în familia lui. Clara prefera să-și păstreze opinia pentru sine, dar nu i-au plăcut niciodată familiile numeroase. Ce pot oferi acestea copiilor lor? Vitalie nu avea niciun centimetru pătrat de proprietate în proprietate și, desigur, nicio educație normală, doar o școală profesională din cartier. Ea dorea mai mult pentru copiii ei, mult mai mult. După simpaticul și zâmbitorul Mihail, a venit pe lume sora lui mai mică, Daria, o fetiță cu părul negru și obraje cu pungi. Diferența dintre copii era mică, de aproximativ 2 ani, și tot la insistența lui Vitalie. Te-ai topit complet în soțul tău, îi spunea mama, când venea în vizită la Lara. Sincer, draga mea, nu am crezut niciodată că, după tot ce am investit în tine, vei trăi o existență atât de jalnică de gospodină. Sau cum se spune, gospodină. Dacă Clara era de acord cu mama în privința a ceva, nu arăta. Dimpotrivă, fata încerca să creeze impresia că trăiește așa cum a dorit întotdeauna și că viața ei de familie este un adevărat exemplu de fericire autentică. Dar nu toată lumea trebuie să-și construiască o carieră și să alerge pe tocuri, îi spunea ea mamei, hrănind cu o mână fetița care stătea în scaunul ei și cu cealaltă prindându-le pe băiatul care era pe cale să cadă. Dar eu sunt mamă și mă mândresc cu asta. Nu ai de ce să te mândrești, insista mama. Multe femei devin mame, dar nu își sacrifică cariera și independența pentru asta. Dacă mâine Vitalie își va face bagajele și va pleca din viața ta, cum te vei descurca să câștigi pentru copiii tăi? Crezi că noi, cu tata, vom lăsa totul și vom veni să te ajutăm? Nu, draga mea, ai aproape 30 de ani și te bazezi pe noi. Părinții nu sunt din fier. Vrem și noi să trăim. Așa că gândește-te bine. Nu te gândi să mai naști un al 3-lea copil, ca să fie totul bine. Și oprește-le pe Vitalie imediat. Fata a tresărit, pentru că tocmai în acea dimineață soțul vorbea despre faptul că, dacă totul va merge bine, ar trebui să aibă și al 3-lea copil cândva. Mama, evident, nu putea ști nimic. Altfel, intuiția maternă i-ar fi spus despre posibilitatea unei astfel de evoluții a evenimentelor. Clara s-a simțit neliniștită. Ei bine, nu te supăra, mulți nu au avut un astfel de început în viață. Observând că fața fiicei s-a făcut palidă, mama a schimbat imediat tonul. Ai un apartament separat, iar asta nu e puțin, și ai și un diplom. De ce ai decis că Vitalie mă va părăsi? A întrebat Clara, punând întrebarea care o preocupa cel mai mult în acel moment. Avem o familie puternică. El câștigă și aduce bani acasă, la mine și la copii. Știi că totul este bine și stabil. Mulți dintre cunoscuții mei au avut totul bine și stabil până în momentul în care soțul a strâns bagajele, a replicat mama, deja stând în ușă. În orice caz, draga mea, trebuie să fii atentă. Te rog, ascultă-mă și oprește-te cu nașterea de copii, ocupă-te de carieră, ocupă-te de viața ta. Dacă acum te apuci de treabă, vei putea ieși din al 2-lea concediu de maternitate și să înceți să câștigi, măcar puțin, în timp. Ieșind de la fiica ei, femeia a suspinat greu. Venise cu intenția de a-i deschide ochii Clarei asupra a ceea ce se întâmplă, dar nu a găsit puterea să spună cuvintele fatale. Indiferent cum ar fi,
O astfel de veste ar afecta cu siguranță Clara. Și ce ar putea să-i ofere fiicei sale în viața ei de familie? Femeia era absolut convinsă că l-a văzut pe ginerele ei Vitalie în compania unei alte femei. Chiar dacă din spate era evident, dar Vitalie, cu aproape 2 metri înălțime, era greu de confundat cu altceva. Atât de dulce se purtau cu acea fată, atât de tandru se țineau de mâini, încât nu te poți înșela în legătură cu relația care îi leagă. Și asta în timp ce Clara stătea acasă cu copiii și se mișca prin apartament exclusiv între bucătărie și baie, iar, desigur, mai mergea și în camera copiilor. Femeia a ieșit din bloc și a mers cu greu spre stația de autobuz. Recent a fost operată la picior, așa că acum trebuia să țină cont de starea sănătății. Multe dintre cunoscuții ei aveau copii adulți care o ajutau în astfel de situații. Și financiar, desigur, și fizic. Tinerii și sănătoșii puteau să facă curățenie în casă, să cumpere alimente și să rezolve alte probleme. Dar Clara, Svelana, nu o vede, pentru că copiii sunt de aceeași vârstă. Se întreabă cine a furat-o de soțul ei, acest tip alunecos, și a obligat-o să aibă 2 copii unul după altul. Clătinând din cap, ca o persoană care nu este de acord cu ceva, femeia a suspinat ușurată când a zărit în față stația de autobuz dorită. Clara, între timp, nu observa nimic. Se învârtea și zbura în jurul lui Vitalie, făcând tot ce putea pentru el. La dispoziția bărbatului erau întotdeauna haine curate și mâncare proaspătă, iar Clara nu-l deranja cu copiii. Dacă avea nevoie de ceva, ei bine, era mai simplu să facă singură, pentru că stă acasă, iar soțul lucrează la fabrică, adesea rămânând chiar și în 2 schimburi, doar pentru a câștiga bani și a aduce acasă. În casa lor nu a existat niciun scandal. Dacă Vitalie nu era mulțumit de ceva, Clara prefera să fie de acord cu el dinainte, doar pentru a avea liniște în familie. Până la urmă, datoria femeilor este să păstreze focul familiei, nu să-i facă soțului isterii. Nu se știe cât timp Vitalie ar fi continuat să-și păcălească soția, spunându-i că lucrează în 2 schimburi la fabrică, în timp ce, de fapt, se întâlnea cu amanta. Dar soarta a ajutat, iar Clara a aflat adevărul. În acea zi, Clara a dus copiii la plimbare. Era o dimineață clară de toamnă, iar nimic nu prevestea nenorocirea. Clara a decis că nu are de ce să-și țină copiii în curte, dacă într-o vreme atât de frumoasă pot merge undeva mai departe. La urma urmei, copiii ei merită să-și lărgească orizonturile. Și ea însăși nu mai fusese de mult timp nicăieri. Așa că fata a sărit în primul autobuz potrivit și, împreună cu copiii, a plecat în cealaltă parte a orașului, ca și cum ar fi fost într-o excursie. Clara a considerat că și aici sunt locuri de joacă, așa că de ce să nu le ofere copiilor ocazia de a-și actualiza senzațiile? Mihail, bucurându-se de această surpriză, a fugit imediat în colțul îndepărtat al noului loc de joacă, iar tânăra mamă a început să-și distreze fetița de 1 an și jumătate în căsuța de jucărie. La un moment dat, Mihail a alergat la mama lui cu toate forțele și, arătând cu degetul, a început să bâlbească. Acolo este tata! Uite! Acolo este tata nostru! Ce spui, micule? Acolo nu poate fi tata, pentru că tata este acum la muncă. A liniștit-o Clara pe fiul ei, gândindu-se că ar trebui să petreacă mai mult timp alături de iubitul ei. Iată că și fiul a uitat cum arată tata și a confundat un bărbat cu Vitalie. Totuși, Mihail era insistent, iar de îndată ce Clara a ridicat privirea să se uite la omul care semăna cu soțul ei, s-a așezat pe banca de lângă care se ridicase cu o secundă înainte. În fața ei stătea Vitalie. De fapt, stătea cu spatele, dar era imposibil să nu-l recunoști pe soțul ei în acel palton pe care l-a cumpărat cu 2 săptămâni în urmă. În fața locului de joacă se afla o cafenea bună, în care, se pare, se îndrepta Vitalie. O femeie se agăța de cotul lui, dar asta nu mai conta. Clara se uita la soțul ei cu ochii mari. Acum nu mai era conștientă de ceea ce face. Desigur, o femeie înțeleaptă ar fi tăcut și ar fi făcut ca nimic să nu fi văzut, dar Clara nu putea să facă așa. Mândria rănită a determinat-o pe tânăra mamă să-și ia ambii copii, să traverseze locul de joacă și, după câteva minute, să stea lângă cuplul respectiv. Vitalie, ce faci aici? Și cine este aceasta lângă tine? A întrebat femeia cu sprâncenele încruntate. Nu am înțeles. Ai mințit tot timpul că lucrezi în 2 schimburi la fabrică? Vitalie s-a întors spre soția furioasă, care stătea în fața lui pe trotuar, nepotrivită și oarecum ștearsă lângă intrarea într-un restaurant scump. Și tu ce faci aici? S-a năpustit el asupra Clarei,
în loc să înceapă să se scuze și să îndulcească situația. Ce mamă bună ești, să-ți plimbi copiii prin oraș. Clara doar a clătinat din cap. Oamenii au început deja să se uite la ei. Totuși trotuarul nu era locul pentru a-și rezolva problemele. Și atunci tăcerea a fost întreruptă de un nou sunet. Acea fată care îl însoțea pe Vitalie râdea zgomotos, vesel și plin de viață. Ea și-a așezat elegant degetele subțiri pe cotul lui Vitalie și râdea din toată inima. Nu am crezut niciodată că poate fi atât de amuzant, a explicat ea, punând a doua mână pe piept. Băieți, nu vă opriți, continuați, vă rog, pentru că din exterior pare un nou spectacol comic. Soția grasă, care s-a îngropat în scutece și oale, a realizat brusc că soțul ei are pe cineva. Clara a ignorat că este numită grasă. De fapt, după 2 nașteri consecutive, ea câștigase câteva kilograme, dar asta nu înseamnă că nu va putea niciodată să slăbească. Dar faptul că ea, chipurile, s-a îngropat în scutece și oale, era deja o insultă. Dar Vitalie vine într-un apartament curat și mănâncă mâncare proaspătă. Fără să știe de ce, a intrat într-o dispută cu concurenta. Ei bine, și bine, a concluzionat aceasta. Și acum, dacă nu te superi, ia-ți copiii de aici și du-te mai departe, pentru că noi, Vitalie și cu mine, avem planuri mari pentru ziua de azi. Și nu-i spui nimic? A șoptit Clara amenințător. Ești un tip mizerabil, un trădător, un mincinos, un nenorocit. Ei bine, bine, mai încet, a oprit-o Vitalie. Probabil că este bine că ai văzut totul, pentru că nu mai pot să văd fața ta în fiecare zi. În general, cu tine vom vorbi cu siguranță când mă întorc acasă. Acum nu am nevoie să vorbesc nimic. Bine, a înțeles Clara. Vitalie l-a împins de la el pe Mihail, care se agățase de pantalonul tatălui său și s-a întors spre intrarea în cafenea, arătând cu tot corpul că discuția s-a încheiat. Fără rușine. Cum poți? Clara s-a simțit ca un înecat care, în ultimul moment, s-a prins de o paie și a realizat că nu poate să-l țină pe apă. Ținându-și fetița cu cotul stâng, femeia s-a repezit spre soț. Fie pentru a salva viața ei de familie, fie pentru a-l îndepărta de amantă, dar, din păcate, a ieșit totul mai rău decât era, dacă mai era posibil. Cu o mișcare bruscă, Vitalie a împins-o de la el pe soție, iar ea, neputând să-și mențină echilibrul, a căzut. Ca prin minune, Clara a aterizat cu fetița în brațe chiar într-o băltoacă mare, care strălucea pe mijlocul trotuarului. Vitalie s-a întors să se uite la faptele sale. A făcut un pas înainte pentru a-și ajuta soția să se ridice. Poate, chiar nu pentru Clara, ci măcar pentru fiica lor, care s-a făcut imediat mică și a început să plângă. Dar tânăra doamnă, care se agățase de cotul lui cu o strângere de moarte, l-a tras imediat pe Vitalie spre ea. Chiar nu te gândi. A amenințat ea. Dacă acum nu intri cu mine și nu te așezi la masă, atunci între noi nu mai este nimic comun. Este clar? Dar acolo sunt Daria și Clara. Vitalie a făcut un gest de neputință, dar era deja clar că amanta a câștigat. Clara, a spus fata cu voce tare și sarcastică. De ce te-au numit așa părinții tăi, încât să fii mai rău decât o pisică vagabondă? Clara, este cea care a furat clarinetul. Vitalie s-a întors și a urmat obedient pe fata care, ținându-și capul sus, a intrat în restaurant după această scenă urâtă. Iar Clara a fost nevoită să se ridice din băltoacă singură, cu puțin ajutor de la fiul ei. Era rușine, pentru că oamenii se uitau la ea din toate părțile. Dar rana din suflet a fost provocată nu de această cădere, ci de faptul că Vitalie s-a dovedit a fi necredincios. În acea noapte, bărbatul nu a venit să doarmă acasă pentru prima dată. Se pare că nu mai era nevoie să se prefacă că este un bun cap de familie. Clara nu a închis ochii aproape până la zori și a așteptat când liftul va zumzăi în bloc și Vitalie se va întoarce acasă. Era chiar gata să-l ierte pe trădător, doar ca acesta să promită că nu se va mai repeta niciodată. Cum va reuși să se descurce singură cu 2 copii? Așadar, mama ei avea dreptate. Dacă Clara ar fi avut o carieră, atunci plecarea soțului din familie nu ar fi fost atât de amenințătoare. Dar acum va trebui, probabil, să ceară pensie alimentară. Clara se temea și se rușina să se gândească la asta. Cine ar fi putut ști că va rămâne singură? Așadar, Clara. Vitalie a apărut abia după 2 zile, aproape seara, strălucitor și vesel. A dat la o parte fiul,
care se săturase de tatăl său și dorea să se apropie de el, și s-a așezat în colțul bucătăriei. Am o discuție cu tine. Bărbatul s-a uitat la o oală cu pilaf, pe care Clara tocmai o termina de gătit, și pentru prima dată în toată perioada cunoașterilor nu i-a oferit mâncarea. Totuși, asta putea fi trecut cu vederea. Vitalie strălucea de fericire. Se pare că ai văzut totul acum 2 zile. Bine că te-a dus acolo și nu va trebui să mai mint și să mă scuz. Uite-te la tine, Clara, la cine semeni. Te-ai îngrășat. Ai devenit urâtă. Aceste vergeturi pe tot corpul. Ești dezgustătoare. Ai încă nici 30 de ani și arăți cu 10 ani mai în vârstă. De ce să mai vorbim? Ar trebui să înțelegi singură. Clara l-a ascultat pe Vitalie puțin distrată, suspinând din când în când și strângându-și cumva pumnii. Acum chiar arăta ca o bătrână, complet indiferentă și distantă. Vitalie, probabil, se aștepta la o reacție complet diferită, așa că a început să apese mai tare. Bărbatului îi plăcea foarte mult să vadă cum Clara se va descompune, pur și simplu pentru că trebuia să-și afirme dreptul de a face ceea ce vrea el. Și nu îndrăzni să-mi răspunzi, a spus el amenințător, deși Clara nici nu se gândea să spună ceva împotriva. Am decis totul. Așa va fi. Așa vreau. Dar ce? Dar ce se va întâmpla cu copiii? A întrebat brusc femeia nefericită. Trebuie să ai grijă de ei și te iubesc. Și cu copiii va fi foarte interesant. A spus Vitalie, bătând cu degetele pe masă o melodie. Pentru copii, dragă mea, va trebui să te lupți. Ce vrei să spui? A palit Clara, care nu se aștepta la o astfel de întorsătură a evenimentelor. Ce am auzit, aceea am spus, a răspuns Vitalie cu îndrăzneală. De altfel, am o sărbătoare a inimii. Prima dragoste s-a întors la mine. Și tu ești atât de indiferentă, încât nu-ți pasă deloc de cum trăiește și ce respiră soțul. De ce te uiți la mine cu ochii ăia proști? Îți spun, prima dragoste s-a întors la mine. Da, Clara își amintea cum suferea Vitalie pentru acea fată necunoscută ei. Probabil că este într-adevăr proastă, pentru că nu a observat cum Vitalie și-a găsit fericirea pe căi neînțelese. Încercarea numărul 2? A zâmbit ea cumva, fără să vrea. Și ce-ți pasă ție sub ce număr este încercarea mea? A reacționat brusc Vitalie. De fapt, voiam să-ți spun altceva. Am o fată, ai văzut-o, frumoasă, nu ești tu de nivelul ei. Și, desigur, nu se va lega de un sărăntoc, așa că am o propunere de afaceri pentru tine, Clara. Dacă vrei ca copiii să rămână cu tine, trebuie neapărat să o accepți. Și ce vrei de la mine? A suspinat tânăra femeie. Ei bine, nimic special, a ridicat din numeri Vitalie. Trebuie doar să-ți vinzi apartamentul și să-mi dai mie jumătate din bani. Trebuie să înțelegi că nu e bine să stai în fața unor astfel de fete cu buzunarele goale. La părinții mei toți trăiesc pe cap, așa că nu pot să o aduc pe Lera acolo. Și dacă ea mă părăsește din nou, nu voi supraviețui. Așa că, Clara, nu ai de ales. Dacă apartamentul îți este mai valoros decât copiii, ce să fac? Nu mai am nimic de spus. Pregătește-te pentru procese. Pot să cresc copiii singur, să știi. Dar pentru apartament sunt dispus să renunț. Alegerea este a ta, dragă. Vrei să iei copiii? Clara nu putea să-și creadă urechile. Interesant. Unde? În primul rând, tu lucrezi. Cine va sta cu 2 copii de aceeași vârstă? Și, în al doilea rând, unde vrei să-i aduci pe copiii mei? Crezi că Lera va fi fericită? Cred că o găină ca tine nu va da niciodată drumul țipătorilor ei. A tras Vitalie din numeri. Așa că grăbește-te să-ți pui apartamentul la vânzare. Altfel, jur, voi dovedi că ești alcoolică și nu te ocupi de copii. Va fi amuzant. Mai ales pentru Lera, când vei aduce la ea 2 copii de 1 an și 3 ani. Clara se uita atent la soțul ei. De ce l-a iubit mai devreme, iar acum fața lui plină de satisfacție îi era antipatică. Hai, destul cu vorbele. Bărbatul s-a uitat la ea cu nemulțumire. Orice mamă normală ar trebui să se grăbească să-și pună apartamentul la vânzare, iar tu încă te gândești. Nu voiai să mai spui nimic? A preferat Clara să încheie discuția. Știa că nu va auzi nimic bun. Apropo, ar fi putut să-i dea și bani pentru copii. Nu vei obține nimic de la mine, niciun ban.
Vitalie a măsurat-o cu o privire disprețuitoare de la cap până la picioare. Apropo, m-am dat de mult afară de la fabrică, așa că nu vei primi nici pensie alimentară. Oficial nu lucrez. Încearcă să-mi iei ceva. Deja la ușă, Vitalie s-a întors și a spus cumva vinovat. Scuză-mă, Clara, pur și simplu nu am putut să te iubesc. Ești bună, probabil, în toate, dar pe Lera nu am putut să o scot din inimă după atâția ani. Așa că te rog, gândește-te cum putem face ca tuturor să le fie bine. Tu vrei copiii, eu vreau jumătate din apartament. Și atunci nu voi pune bețe în roate. Dar Clara nu a vrut să vorbească cu aproape fostul ei Vitalie. Lacrimile o sufocau pe tânăra femeie. A reușit să nu plângă atunci când Vitalie a împins-o în băltoacă. Merită el acum să-i vadă lacrimile? Fata a dat din mână, a ridicat fiica care s-a lipit de ea, s-a întors și a plecat în cameră. Nu mai aveau nimic de spus. Vitalie s-a dovedit a fi o persoană destul de activă, pentru că a început să controleze cum își pune soția apartamentul la vânzare. Dintr-un motiv oarecare, nu se îndoia că perspectiva de a rămâne fără copii o va speria pe Clara, iar ea va face imediat ceea ce îi se cere. Chiar a calculat ce sumă vor obține din vânzarea acestui apartament și ce va putea să contribuie ca avans pentru ipotecă. Rezultatul era, desigur, modest, având în vedere că și Clara va dori cu siguranță bani pentru ea. Ce zgârcită! Dacă ar fi avut creier în cap, ar fi transferat pur și simplu proprietatea pe numele lui Vitalie și ar fi plecat liniștită în toate cele 4 colțuri. Nu are frați, nu are surori, este singură la părinți, acolo s-ar fi putut adapta cu copiii ei. Iar el, Vitalie, ar trebui să obțină ceva din această căsnicie. Lera, de asemenea, insista activ că nu va aștepta mult o propunere de căsătorie, pur și simplu va pleca la altul, un tânăr mai promițător. Și dacă Vitalie vrea ca ea să devină soția lui, apartamentul pentru o tânără familie trebuie să apară cât mai curând posibil. Clara a decis cu adevărat că va face tot ce vrea Vitalie, doar ca el să înceteze să o mai urmărească pe ea și copiii. Privind la Daria și Mihail, tânăra femeie nu putea să se gândească că ar putea să-și piardă copiii. Ce ar putea fi mai simplu? Pune apartamentul la vânzare, primește jumătate din bani și trăiește fericită, fără să-și mai amintească de trădător. Dar ceva în adâncul sufletului ei nu-i dădea pace să se despartă de locuință. Poate amintirile din copilărie, când a dormit în acest apartament la bunica Clara, omonima ei, sau visele despre cum va fi fericită aici. Oricum, Clara a oprit vânzarea apartamentului în ultimul moment. Cumpărătorii au fost foarte nemulțumiți că s-a răzgândit, iar Vitalie, aplecându-se spre ea, a murmurat cu o voce urâtă. Ei bine, gata, nenorocito, te-ai pus în cap. Poți să te despărți de copii. Dacă pentru tine câțiva metri pătrați sunt mai valoroși decât fiica și fiul tău, atunci așa să fie. Te voi distruge în instanță. Nu se știe ce a sperat Vitalie, dar doar în instanță Clara l-a surprins foarte mult. Bărbatul a vorbit timp de 30 de minute despre cum și-a crescut copiii de la bebelușii, în timp ce soția lui își permitea să abuzeze de alcool. Am chiar și o martoră. Cu un gest patetic, Vitalie a arătat spre Lera, care, întâmplător, era îmbrăcată foarte modest și zâmbea prietenos în instanță. Noi, ca să spunem așa, ne-am ocupat de copiii mei, în timp ce mama lor biologică se plimba prin compania unor asemenea ca ea. Dar judecătorul era destul de experimentat, așa că, gesticulând pentru a-i spune lui Vitalie să se așeze, s-a adresat tinerei mame. Ce doriți să spuneți în această privință, Clara Sergivna? Clara s-a uitat la Vitalie, care se așezase triumfător pe banca de lângă Lera. Iată, vezi? Acum îmi vor da copiii. Și de ce ai nevoie de apartament atunci? Tânăra femeie a luat o gură de aer și a spus: Onorată instanță, susțin dorința soțului meu de a crește copiii singur. Voi solicita doar stabilirea unui program de vizită cu fiul și fiica minoră. Vă rog să declarați o pauză pentru pregătirea documentelor. Ce a început aici? Vitalie s-a ridicat în picioare, neputând să-și creadă urechilor. Lera a râs la început, pentru că probabil credea că este o glumă, iar apoi s-a năpustit asupra lui Vitalie aproape cu pumnii. Ea a fost prima care a realizat că acum va trebui să se ocupe de copii împreună. Ce fel de mamă ești, dacă îți dai copiii? Nu s-a putut abține Vitalie chiar în sala de judecată, provocând uimirea judecătorului, a secretarului și a tuturor celor prezenți la ședință.
Vreau să stabilesc un program de vizită și cer să se stabilească locul de trai al lui Mihail și Daria cu tatăl lor, a repetat Clara cu umilință. Desigur, Vitalie nu putea acum să refuze, pentru că a povestit atât de convingător cum și-a îndeplinit obligațiile paternale, încât tuturor le era clar că refuzul ar fi echivalent cu moartea. Așa că a ieșit că Vitalie a fost nevoit să facă o față bună într-o situație proastă. Iar Clara a devenit o mamă de duminică, care își vedea fiul și fiica în weekenduri, le aducea bunătăți și se juca cu ei. Nu-ți face griji, dragii mei, vă voi lua cu siguranță, le spunea ea copiilor când era sigură că nimeni nu îi aude. Următoarele câteva luni au fost pentru Vitalie și Valeria cea mai teribilă încercare pe care și-ar fi putut-o imagina. În primul rând, bărbatului a fost necesar să-și ia concediu pentru îngrijirea copilului, iar colegii lui de la noul loc de muncă nu l-au tratat prea bine. A trebuit să se scuze mult și să explice, iar, desigur, Vitalie nu avea dreptul la nicio plată. După ce s-a chinuit cu el în apartamentul închiriat, Lera a realizat că nu se preconizează cadouri scumpe, la care își făcuse planuri. În plus, bărbatul a început treptat să pună pe umerii concubinei sale întreaga povară a îngrijirii copiilor. Ei bine, vezi că plânge, se năpustea el asupra Lerei. Distrage-i cu ceva, citește-i o carte sau construiți o piramidă. Ești femeie, ar trebui să înțelegi cum se face asta. O voi înțelege pentru copiii mei, răspundea Valeria. Dar să am grijă de căței tăi nu m-am angajat. Gândește-te la ceva. În cele din urmă, dă-i un pumn în masă și obligă pe căprița ta să ia înapoi. Ce problemă a rezolvat? Lera a crezut la început că va putea să rezolve situația cu forța. Ce trebuie pentru a-i speria pe copii? Dar Clara s-a dovedit a fi o apărătoare a copiilor ei și i-a amintit lui Vitalie și Lerei că nu va tăcea în caz de ceva. Mihail, care deja înțelegea destul de bine, se răzbuna deschis pe Valeria pentru că a apărut în viața lor. Cel puțin, așa credea fata. Pentru că cosmeticele și parfumurile scumpe se transformau instantaneu în moloz după ce ajungeau, voință sau nu, în mâinile băiatului. Au fost suficiente câteva săptămâni pentru Daria și Mihail ca Valeria să pună problema în față. Ori eu, ori ei. Ai 2 zile să te gândești, pentru că nu mai pot suporta. Scuză-mă, Valeria, dar vreau copii comunii, nu ai tăi. Bărbatul înțelegea și el că totul a mers, cum s-ar spune, pe calea greșită. În cele mai teribile coșmaruri, nu și-ar fi putut imagina că Clara va dispărea din viața copiilor săi adorati și îi va lăsa lui. Toată lumea știe că femeile normale nu procedează așa. Între timp, Clara nu a pierdut timpul. În ciuda calmului exterior și a încrederii pe care o emana, tânăra femeie se temea foarte mult. Se temea că Vitalie și iubita lui le vor face rău copiilor, dar nu avea de ales. Clara a văzut destule femei singure care au divorțat la o vârstă fragedă și au rămas mereu singure, fără bani, cu pensii alimentare mizerabile, în cizme rupte și jachete demodate. Ele trăiau, supraviețuind din pâine în apă, pentru a putea îmbrăca și încălța copiii. O astfel de viață nu o mulțumea pe ea. Clara a reflectat mult, a cântărit toate avantajele și dezavantajele și a decis că cel mai bun lucru pe care îl poate face pentru Mihail și Daria este să-i dea temporar tatălui lor. Tânăra femeie mai avea speranța că nimeni nu le va face rău, cel puțin nu imediat. Și dacă va avea noroc, va reuși să-și găsească un loc de muncă. Ceea ce este cel mai important, îi va permite să nu aibă nevoie de nimic și să-și întrețină copiii. Primele câteva încercări de a se angaja, prezentând un diplom obținut cu câțiva ani în urmă, nu au dus la nimic. Undeva i s-a promis politicos că vor suna înapoi, dar, desigur, nu au sunat. Undeva i s-a spus imediat că nu se potrivește ca angajat din cauza unei pauze prea lungi. Cineva a propus condiții care nu puteau să o mulțumească pe tânăra mamă, căci nu plănuia să fie mamă de duminică tot timpul. Lista locurilor de muncă se micșora rapid, iar odată cu ea și încrederea Clarei că a acționat corect. Poate că nu ar trebui să-i chinui pe copii, să iau înapoi și să trăiesc din ajutoare? Voi face o ultimă încercare, a decis Clara. Și atunci se va vedea. Să-mi fie doar noroc. Dar soarta, probabil, nu a auzit-o pe femeie. În ziua în care urma să aibă un interviu atât de important pentru ea, Clara a reușit să întârzie. Niciodată nu i s-a întâmplat așa ceva, și iată, a dormit timp de 30 de minute. Grăbindu-se să se aranjeze și fără să bea cafea, fata a ieșit ca o săgeată pe ușă și s-a grăbit în jos, spre transport. Dacă se grăbește acum, poate că va ajunge la birou înainte de ora 8.
Miaul sfâșietor care venea de undeva de la etajul inferior i-a atras atenția fetei la intrare. Cel mai bine ar fi fost să-și vadă de drum, iar Clara înțelegea asta, dar animalul nefericit țipa atât de tare încât inima bună a fetei a cedat. Decidând că îi va acorda doar un minut și că va reuși să prindă microbuzul, Clara a trecut pe lângă casă, căutând unde se află pisica care a avut ghinion. Pisica sau motanul, cine știe, de culoare cenușie, obișnuită, se afla prinsă în grilajul improvizat. Probabil că banditul cenușu a încercat să se strecoare în subsol, care fusese recent închis, și iată. Capul a rămas afară, iar corpul a rămas blocat în interior. Cel mai teribil era că părea că nefericitul începea să se sufocă. Se pare că din cauza impactului cu barele de metal și a încercărilor de a se elibera, gâtul a început să se umfle și era clar că fără ajutor, orele animalului erau numărate. Ce se întâmplă? A înjurat Clara. Nu voi putea ajunge nici la interviu. Nici nu i-a trecut prin minte să-l lase pe motan să moară singur, căci nimeni din cei care se învârteau în jurul ei nu se grăbea să ajute animalul. Acum, așteaptă, a spus fata nervoasă, scoțând telefonul și privind cu suspin la timp. Vom suna pe cineva și te vor scoate. A început să sune la diferite firme care se ocupau cu amenajarea teritoriului din jurul casei și întreținerea subsolurilor, dar de fiecare dată auzeau doar refuzuri. Cineva nu ieșea pentru pisici, cineva considera că nu este responsabilitatea lor, nimeni nu se gândea să salveze nefericitul. Între timp, Clara stătea în genunchi, mângâind blana cenușie între urechi și încercând să liniștească vagabondul. Barele ascuțite se înfingeau din ce în ce mai mult în piele și era clar că animalului îi era foarte rău. Dar nu poate să îndoaie grilajul cu mâinile goale. S-a întâmplat ceva. Vocea a răsunat în spatele ei atât de brusc, încât Clara a sărit de surprindere. Întorcându-se, a văzut un bărbat înalt, de aproximativ 40 de ani, care o observa cu interes. În mâinile bărbatului a observat un fel de instrument și și-a concentrat atenția asupra lui. Te rog, salvează pisica. A început Clara să vorbească repede. Am încercat să sun la toți, dar nimănui nu-i pasă, iar eu întârzi la interviu. De fapt, s-a uitat cu disperare la ceasul de pe telefon. Deja întârziase. Pur și simplu nimeni nu dorea să se ocupe de asta și rămânea doar să fac eu ceva. Să vedem ce se poate face. Între timp, bărbatul s-a așezat în genunchi, a făcut un sunet cu limba și a început să facă ceva. Clara putea doar să ghicească din sunete ce se întâmplă acolo și, dintr-o dată, a început să-i fie puțin frică pentru motan. Probabil că animalul se îngrijora. Ei bine, gata, luați-vă călătorul. După aproximativ 15 minute, bărbatul a șters sudoarea de pe frunte și s-a ridicat în picioare. Nu mai lăsați animalul să iasă la plimbare. Vedeți ce se întâmplă. Nu este pisica mea, a obiectat Clara și a strâns la piept micul ghem de blană cenușie pe care i l-a dat bărbatul. Deși, privind motanul, fata nu mai era atât de sigură. Probabil că va fi al meu, a șoptit Clara, iar lacrimile i-au apărut inexplicabil în ochi. Ești un om bun, a murmurat bărbatul pentru sine. Apoi s-a despărțit, a zâmbit motanului și a plecat spre mașina care era parcată în apropiere. Fata l-a urmărit cu privirea. Interviul acum era pierdut fără speranță. A rămas fără muncă, dar acum putea să-și facă timp să se întoarcă în apartament și să aibă grijă de nefericit. Fată! Bărbatul tocmai apucase mânerul ușii mașinii sale, dar s-a întors brusc spre ea. Hai să verificăm norocul nostru reciproc. Ce fel de muncă căutai? Orice, potrivită pentru diplomă. Unde m-ar accepta, acolo aș merge, a răspuns Clara sincer. Nu sunt în situația de a fi pretențioasă la locuri de muncă. Astăzi voiam să mă angajez ca operator la bancă, dar, se pare, nu este destinul. Operator? Asta e interesant. Te ocupi cu finanțele. Bărbatul a lăsat mânerul ușii și o examina pe Clara. M-aș ocupa, a ridicat din umeri fata, strângându-le în brațe pe motan. Dar nu am unde. Bărbatul a privit-o tăcut pentru o vreme, apoi a spus. Și dacă îți propun o muncă? Vii. Nu-ți face griji, este pe profilul tău, deși nu este tocmai obișnuit pentru tine. Îmi propui o muncă? A întrebat Clara, interesată. Desigur, este o ofertă foarte tentantă, dar nu știu cum aș putea să te interesez, cum aș putea fi de folos. Nimic complicat în asta, a zâmbit bărbatul cu colțul buzelor. Eu conduc o agenție de detectivi particulari.
Odată ce a auzit asta, fata a reușit cu greu să-și stăpânească râsul. A cine lucrează în agenții de detectiv în zilele noastre? Bărbatul, între timp, a ridicat puțin din umeri, ușor supărat. Tenșei, fată, am mulți clienți. Și dacă majoritatea vin pentru a se asigura de fidelitatea partenerului, sunt și clienți care sunt interesați de o altă categorie de cazuri. De exemplu, să verifice partenerii de afaceri sau colaboratorii. De aceea, căutam de mult un bun analist financiar. Așa cum probabil îți poți imagina, orice infracțiune lasă o urmă economică, iar sarcina angajatului meu este să o găsească. Apropo, nu m-am prezentat. Mă numesc Carl. Aici Clara nu s-a mai putut stăpâni. Toată tensiunea nervoasă acumulată de la prima oră a dimineții se revărsa acum în râsul ei cristalin și contagios. Ca bărbatul să nu se supere și să plece, a apucat motanul cu o mână, iar cu cealaltă a făcut un gest în aer, ca și cum ar fi vrut să spună că acum va vorbi și va explica totul. Mă numesc Clara. A reușit să scoată printre hohote de râs. Dar te rog, nu spune că ai avut un clarinet. Aici, desigur, Carl a înțeles gluma, iar bărbatul și femeia au râs amândoi. Vesel și până la lacrimi. Așa a obținut fata un loc de muncă. Complet neașteptat și neplanificat. După ce a reflectat bine, Carl a propus să o ducă pe noua angajată la cea mai apropiată clinică veterinară pentru a putea verifica motanul. Pe drum, bărbatul a povestit cum a ajuns să o ajute pe Clara. Mă îndreptam liniștit spre muncă și am observat cum o fată stătea în genunchi chiar în palton. Din cauza meseriei, eram obișnuit să observ tot ce este neobișnuit. M-am oprit, am deschis ușa, am ascultat și am auzit conversațiile tale la telefon. Am luat un feronerie din portbagaj și iată-mă. Te rog. Chiar un cavaler în armură strălucitoare, da, și pe un cal alb, a dat din cap Clara în semn de aprobat. Dacă nu ai fi fost tu, nici nu știu ce s-ar fi întâmplat. Tinerii au găsit multe subiecte comune de discuție. La început, au discutat despre diverse probleme de muncă, iar apoi, când s-au cunoscut mai bine, a venit rândul subiectelor personale. Carl, nici nu m-am gândit că Vitalie are pe cineva, gesticulând cu o furculiță din plastic deasupra unui castron de mâncare de la restaurantul de tip fast food, îi spunea Clara câteva săptămâni mai târziu. Se comporta absolut normal, nimic suspect. În timpul practicii mele, am fost ferm convins că absența totală a oricărui lucru suspect este chiar cel mai suspect lucru din lume. Asta înseamnă că omul are ceva de ascuns și se comportă corespunzător. Deci nu pot înțelege cum cineva ar putea renunța de bunăvoie la o astfel de soție. O gospodină, se ocupă de copii, ce altceva ar putea dori un bărbat normal? Desigur, complimentul era, așa cum se spune, evident, dar Clara a decis să-l ignore. Doar nu-i lipsea un roman de serviciu. Fata a decis ferm că în viitorul apropiat nu are nevoie de nicio aventură amoroasă. Trebuie să se ocupe de muncă și cât mai repede să-și recupereze Daria și Mihail. Pauza de prânz s-a încheiat în tăcere. Clara bănuia că șeful ei are în spate un bagaj nerezolvat de probleme personale, dar niciodată nu s-a băgat în viața lui cu întrebări. În ciuda faptului că cea mai mare parte a zilei de lucru o petreceau împreună, comunicarea pe teme personale era, în majoritatea cazurilor, un tabu pentru ei. Clara era complet mulțumită de asta. Se părea că și Carl era. Principalul lucru era că colaborarea decurgea cu succes și ambii erau pe deplin mulțumiți. Carl a închiriat un mic birou într-un centru de afaceri pentru agenția sa. L-a împărțit cu pereți despărțitori în două părți, într-una stătea Clara, iar cealaltă era ocupată de el, fondatorul și conducătorul agenției de detectivi. Câteva persoane, care mai înainte au lucrat cu Carl în organele de aplicare a legii, iar acum îndeplineau pentru el diverse lucrări de căutare, apăreau în birou doar pentru a preda raportul, și nici măcar nu întotdeauna. Așa că aveau suficient timp pentru a se întâlni în privat. Carl era foarte mulțumit de angajata pe care o găsise într-un mod atât de neobișnuit. Și Clara, ce să mai spun, se uita cu o mare satisfacție la salariul care îi venea de 2 ori pe lună. Încă puțin, și ea va cere cu siguranță lui Carl posibilitatea de a lucra măcar parțial de la distanță. În curând, Daria va împlini 2 ani, o va putea trimite în grupa de grădiniță și atunci bun venit, muncă cu normă întreagă, iar copiii vor fi cu ea. Pauza de prânz s-a încheiat, iar Clara s-a adâncit în tabelele Excel care apăreau pe ecranul laptopului ei de lucru. Trebuia să se ocupe de toate tranzacțiile unui antreprenor care, Clara era sigură,
Ani de zile a ascuns profitul de cei 2 cofondatori ai companiei. Aici era specialistă. Deasupra ușii de intrare a sunat un clopoțel. Această muzică a vântului, Carl o adusese cu câteva zile în urmă, iar ea deja reușise să o obosească pe Clara, care era calmă și pragmatică. Fata s-a bucurat că stă într-un colț separat și că clientul care venise la conducătorul agenției nu o va deranja. Am sunat și am stabilit o întâlnire. A răsunat un glas feminin din cealaltă parte a biroului. Ești tu, detectiv? Auzind fata, Clara a rămas fără cuvinte. Nu putea fi o greșeală. Exact acest glas melodios, ca un glas de cristal, îl mai auzise înainte, în alte circumstanțe. Desigur, poate că a uitat în timp. Da. Nu, era cu siguranță ea. Poți vorbi cu mine, eu sunt detectiv, a răspuns vizitatoarea Carl cu calm și rațiune. Pentru început, te rog să te prezinți și poți să te așezi, ca să-ți fie confortabil. Discuțiile mele cu clienții sunt de obicei lungi. Mă numesc Valeria. Se auzea cum fata s-a așezat în scaunul destinat clientului. Și nu voi vorbi prea mult cu tine. Nu am timp pentru asta. Soțul nu-ți dă bani pentru cheltuieri sau suspectezi că are pe altcineva. Carl a decis să ia taurul de coarne. Atunci ai venit la locul potrivit. Echipa mea se specializează în stabilirea unor astfel de fapte. Nu, nimeni nu mă înșală, iar altcineva nu are bărbatul meu. Cu un râs nervos, Lera a continuat. Dar ce are el? Sunt 2 copii mici dintr-o căsătorie anterioară, pe care soția lui, o cobila, ni i-a impus. Și soțul meu este practic șomer. Reușește doar să mai câștige puțin, dar în același timp îmi lasă în grijă acești 2 demonii. Și eu nu mai am putere. Înțelegi? Permite-mi să fumez? Fără a aștepta permisiunea de la Carl, care nu fuma, Lera a făcut click cu bricheta, iar în aer s-a simțit aroma țigării. În general, așa, vocea fetei a devenit aspră. Înțeleg că detectivii se ocupă nu doar cu investigațiile, ci și cu diverse misiuni delicate. Fă ceva, ca bărbatul meu să fie doar al meu. Am trăit atât de frumos înainte ca găina lui să afle totul și să distrugă totul. Să-l facă pe Vitalie să scape de copii și să se căsătorească cu mine. Asta e tot. Atunci ce e mai simplu? Clara a prins ironia în vocea șefului. Dă-i copiii mamei lor și totul va fi bine. Iar să te căsătorești cu tine, îmi pare rău, nu pot să oblig pe nimeni. Dar tu nu înțelegi nimic, a izbucnit clienta. Nu putem pur și simplu să dăm copiii, pentru că baba lui, pe de o parte, plătește pensie alimentară pentru ei, iar pe de altă parte, Vitalie nu vrea să-i dea, pentru că speră, mai devreme sau mai târziu, să o forțeze pe baba să-i cedeze apartamentul. Spune că ea este slabă și acum va pretinde că este puternică. Va fi jenant să se predea când ea va fi deja pregătită să-i transfere apartamentul pe o farfurie. Doar că acum vrea nu jumătate, ca înainte, ci tot apartamentul. Baba lui plânge atât de tare când se despărțește de copii, încât viitorul meu soț este sigur că poate să o învârtă. Iar eu nu mai pot, înțelegi? Picioarele mele nu mă mai duc la acest apartament închiriat, unde trăim cu acești 2 copii îngrozitori. De ce nu îi spui bărbatului despre asta? Vocea lui Carl a căpătat nuanțe speciale, care arătau că interlocutorul este profund neplăcut. Ce e mai simplu? Spune-i că nu mai vrei să vezi copiii lui, strângeți lucrurile și pleacă de la el. Crezi că bărbații normali zac pe drum? Lera a izbucnit din nou în isterie. Am încercat de multe ori să construiesc o relație și, din păcate, nu a ieșit nimic. Am 28 de ani și încă nu sunt căsătorită și nu am copii. Vitalie a suspinat după mine toți acești ani și știu sigur că este gata să facă orice pentru mine. Da, dacă această găină nu ne-ar fi lăsat copii, totul ar fi fost bine. Totul din cauza lor. Și din cauza că Vitalie vrea acest apartament. Mai bine ar câștiga, cuvântul meu de onoare. Nu ți se pare că e puțin greșit să jefuiești o femeie și apoi să mai ceri ceva de la ea? A întrebat Carl. Și tu cine ești de fapt? A strigat imediat Lera. Dacă ești poliția morală, atunci am venit la locul greșit. Iar dacă vrei doar să câștigi bani, atunci hai să ne gândim cum să acționăm. A urmat o pauză, întreruptă doar de ticăitul ceasului de perete. Hai să facem așa, a spus Carl după un timp. Ce anume vrei de la mine? Te rog să formulezi așteptările tale de la colaborarea noastră și atunci voi numi suma.
Lera a tăcut încă puțin, apoi a spus: poți pur și simplu să mă ajuți să scap de acești copii. Să-i dea lui Vitalie și să uite cum îi cheamă. Nu pot să lovesc pe bărbatul tău în cap ca să-i dau copiii. Carl vorbea cu ironie. Convinge-le singură, în cele din urmă. Spune-i că ești mai importantă decât orice apartament. Vitalie se gândește la acest apartament ca la o obsesie. Se trezește și se culcă cu gândul că baba lui se va rupe mai devreme decât răbdarea lui și îi va transfera apartamentul. Totuși, nu înțeleg de ce pur și simplu nu-l lași. Așa, în orice caz, ar fi cinstit? A spus detectivul, oarecum confuz. În răspuns, Lera a spus cu un ton capricios, ca și cum ar vorbi cu un copil prost, nu cu un adult care venise să ceară ajutor și care merita să fie pe picior de egalitate cu ea. Dar unde mai găsesc un alt prost ca el? De la un bărbat nu se cere atât de mult, iar vârsta mă presează. Când Vitalie se uită la mine, îi curg chiar și saliva. Ce? Nu se vede că sunt o fată care provoacă doar cele mai calde sentimente. M-am săturat să sar de la un bărbat la altul în speranța că se vor căsători cu mine, așa că voi continua să-l lovesc pe Vitalie. Dacă aș avea pe orizont bărbați normali, fără copii, care să câștige bine, atunci picioarele mele nu ar mai fi lângă acest plângăcios. Din păcate, nu se observă cozii de pretendenți decenți, așa că trebuie să lucrez cu ceea ce am. Nu schimbați subiectele. Așa că mă vei ajuta să scap de copii? Sunt gata să plătesc pentru liniștea mea. Mă tem că nu înțeleg pe deplin. Apoi, la șeful ei, Clara a realizat că Carl este indignat. Ce înseamnă să scad de copii? Eu ți-am cerut detalii, nu fraze generale. Asta înseamnă. Vizitatoarea s-a neliniștit. Ești detectiv privat sau eu? Sunt gata să plătesc pentru a nu mai fi. Fă ce vrei cu ei. Poate că cineva îi va răpi în parc. Nici nu mă voi opune, dacă sunt sinceră. Sau găsește-i pe mamele lor și amenință-le că copiii lor vor avea de suferit dacă nu îi iau imediat. Sau, în general, inventează ceva astfel încât să dispară de pe fața pământului. Mi s-a părut că mă adresez unor profesioniști adevărați, nu unor cuminți. Desigur, nu vreau ca lor să le fie rău, dar trebuie să dispară de lângă noi, Vitalie și cu mine. E clar. Clara știa ce va urma. Nu lucrase prea mult cu Carl, dar era sigură că el va refuza. Carl nu va murdări mâinile cu o astfel de muncă. Dar pentru ea, desigur, lumea s-a întors cu susul în jos. Acum Clara abia putea să rămână până la sfârșitul vizitei Lerei. Trebuie să găsească o soluție. Trebuie să fugă imediat după Mihail și Daria, pentru că așa nu mai poate continua. Va lua copiii astăzi, cu orice preț. Bine, sunt de acord, a sunat ca un tun în cer senin. Mă voi ocupa de această muncă și o voi duce la bun sfârșit. Desigur, costul îl vom discuta mai târziu, când voi face un plan, dar am câteva condiții cu care trebuie să te familiarizezi. Așadar, cel mai important, nimeni nu trebuie să mă deranjeze și trebuie să îndeplinești cu strictețe ordinele mele. E clar. Nicio independență nu trebuie să existe, altfel vom întrerupe colaborarea, iar banii plătiți ca avans nu se returnează. Ține minte, obediență impecabilă. Și, desigur, nu trebuie să te adresezi altor specialiști, pentru că ne vom împiedica unii pe alții în muncă, și atunci nimeni nu știe unde va ajunge toată această poveste. Lera l-a asigurat pe detectiv că piciorul ei nu va păși pe pragul altei agenții și a plecat, exprimând speranța că Carlo va suna curând și vor conveni asupra costului final al serviciilor sale. Ei bine, ai auzit? Carl stătea în ușa care separa cele două părți ale biroului mare, iar nările lui se dilatau de indignare. Bine că a venit la noi, nu în altă parte. Vorbim despre copiii tăi. Am ghicit corect? Când am auzit numele Vitalie, am înțeles imediat totul. Nu am crezut că asculți atât de atent când îți povesteam despre viața mea de familie. Clara și-a ridicat fața îngrijorată spre șeful ei. Dar ce să fac acum? Te pregătești să o ajuți pe fată să scape de copii? O presupunere interesantă. Carl a traversat micuța cameră, s-a așezat pe scaunul din fața Clarei și a privit-o atent. Spune-mi, te rog, crezi că sunt o persoană capabilă de așa ceva? Așa, dintr-o dată, să rezolv problema, nu-i așa? Nu, Clara s-a rușinat. Îmi pare rău, Carl Victorovici. Eu însămi nu înțeleg ce spun. Scuză-mă,
Pot să plec mai devreme de la muncă astăzi? Trebuie să iau copiii, și fie ce fi, nu pot permite ca... Clara știa că Carl a intrat întotdeauna ușor în situația ei și deja se ridicase de pe locul ei pentru a fugi la copii. Oprește-te, a cerut bărbatul, nu foarte tare, dar ferm. Cred că nu este cea mai înțeleaptă decizie pe care o poți lua. Hai să lăsăm totul așa cum este. Nu va dăuna afacerii, promit. Cum putem lăsa totul așa cum este? A izbucnit Clara. Și dacă fac ceva rău copiilor mei? Nu vor face. Aplecându-se spre ea, Carl a spus cu fermitate. De aceea a venit Valeria aici. Vitalie nu are curajul să ia decizii, preferă să se lase dus de val, iar, judecând după toate, apartamentul este mult mai drag decât Valeria. Dacă ar pune fata pe primul loc, nu ar fi luat niciodată copiii. Așa că, dacă vrei părerea mea, îți voi spune. Cel mai important pentru el este tocmai locuința. Nu m-aș mira dacă aș afla că însă și Lera a devenit doar un pretext pentru a scăpa de tine și a cere să-i lase apartamentul, chipurile în schimbul copiilor. Lera înțelege asta și se agață de Vitalie în ultimul impuls disperat. Ai auzit, baba are deja 30 de ani, iar clopotele de nuntă nu sună pentru ea. Ei bine, sunt doar colaboratori temporari, aș spune chiar complici. Unuia îi trebuie apartamentul, iar Lera îl folosește ca pe o pereche de mâini gratuite. Celălalt are nevoie de un certificat de căsătorie. Așa că s-a agățat de cel pe care, în opinia ei, este gata să se căsătorească. În general, un adevărat cuib deșert. Auzi? Clara a suspinat și s-a ridicat din nou în picioare, pentru a fugi cât mai repede după fiul și fiica ei. Și totuși, insist, liniștește-te. Vocea lui Carl părea să o învăluie, iar fata nu a îndrăznit să-l nesocotească. Dacă acum iei copiii și îi sperii, atunci cine știe ce se va întâmpla mâine? Majoritatea infracțiunilor economice ar fi putut fi prevenite dacă s-ar fi prins la timp potențialul infractor. Apartamentul tău va fi întotdeauna o sursă de neliniște pentru Vitalie. Și pot să te garantezi că mâine nu va pierde complet capul din disperare. Și ce să fac? Clara s-a rugat practic, privind la șeful ei, care părea calm și încrezător. Cum pot să-i las pe Mihail și Daria la ei? Cred că nu va dura mult. Se părea că Carl nu mai era aici cu gândul. În orice caz, îmi va trebui inactivitatea ta. Vom putea face astfel încât această pereche să nu obțină ceea ce își dorește, dar în același timp să rămână în siguranță pentru tine. Vrei? Foarte mult. Și poți. Clara nici măcar nu a observat că ea și Carl au trecut cumva liniștit la tu. Sau eu nu sunt detectiv privat și papa nu este catolic? A răspuns bărbatul cu o întrebare. Nu te îngrijora, și nu am avut de rezolvat probleme mai mari. Îți garantez că totul va fi bine. Clara și-a sprijinit capul cu două mâini și dintr-o dată a început să plângă. Toată tensiunea care se acumulase în ea de-a lungul lunilor a ieșit acum sub formă de lacrimi sărate și transparente. Ea însăși nu reușise să realizeze cum a ajuns ca șeful să fie lângă ea. El pur și simplu stătea acolo, strângându-i capul la pieptul său cald, mângâind părul Clarei și murmurând ceva. Totul va fi bine, suspina el. Uneori, în viață, totul se așează astfel încât pare că este sfârșitul, iar de fapt este doar un nou început. Avem toate șansele să ieșim învingători. La urma urmei, am avut noroc, căci Valeria a venit cu propunerea ei nu în altă parte, ci la noi în agenție. Clara a fost nevoită să accepte că șeful gândea corect. Totuși, tânăra mamă continua să fie îngrijorată. Cum ar putea fi altfel? Ai auzit ce a spus despre copiii mei? Voia ca ei să dispară de pe fața pământului. Poate exista o altă interpretare pentru aceste cuvinte. Carl? De ce este atât de dură cu ei? Cine i-a dat acestei Valeria dreptul de a decide cine să trăiască și cine să moară? Și, în general, merită Vitalie să facă așa ceva? Nu există o astfel de josnicie la care să nu fie dispusă o femeie care a decis ferm să se căsătorească. A dat din cap Carl, mai ales dacă este frumoasă și știe asta, dar în același timp se apropie de 30 de ani, iar inelul de pe deget nu a apărut niciodată. Îți poți imagina ce simte. Toate prietenele ei s-au căsătorit cu succes, iar ea este singură. Și iată că îi apare o variantă minunată. Ai auzit că ea însă și îl numește pe Vitalie prostuț? O variantă temporară. Dar de ce nu? Numai copiii,
Acea băț în roate. Carl a tăcut pentru o vreme, apoi s-a întors brusc și a ieșit din birou. Clara a auzit cum s-a așezat în scaunele scârțâitoare din partea sa a agenției și a început să sune undeva. Ei bine, totul! A strigat bărbatul după 20 de minute. Acum voi suna-o pe Valeria și vom conveni asupra sumei pentru care îi garantez că o voi scăpa de prezența copiilor. Ai gândit ceva? Clara stătea în ușă la fel cum stătea recent șeful ei și, fără să se dezlipească, îl privea în față. Aha, a dat din cap el, dar, te rog, amintește-ți că ești angajată a agenției de detectivi, nu doar o mamă îngrijorată. El a prins privirea sumbră a Clarei și a început să râdă brusc. În ziua în care ne-am cunoscut, ți-am văzut ochii și am înțeles că nu ai lăsat niciodată acel pisoi în subsol. Acum îți promit că nu te voi lăsa pe tine și copiii tăi. Clara s-a întors în partea ei a biroului, așa cum a spus șeful ei, să stea în așteptare, iar Carl a sunat clienta. Așadar, în linii mari, planul este gata. Dacă dorești, poți veni astăzi din nou la birou. Vom semna contractul. Ce contract? Noi întotdeauna formalizăm toate relațiile cu clienții noștri pe hârtie. Asta este conform legii și este corect. În plus, vei face un avans conform numărului contractului. Știe pisica cu i-a mâncat slănina, a spus Carl, frecându-și mâinile după ce a pus receptorul. Se îngrijorează și nu vrea să lase semnături nicăieri. Dacă sunt sincer, i-am mințit că întotdeauna formalizăm contractul. Și tu știi asta. Vrei să ai o dovadă în mână? Clara a băgat rapid nasul pe ușă și deodată s-a îndrăgostit de șeful ei. În spatele lui Carl era o fereastră prin care pătrundea lumina, iar el stătea în scaun, cu brațele încrucișate pe piept și picioarele aruncate pe masă. Fără îndoială, un mare detectiv din trecut. Chiar și Sherlock Holmes. Exact așa, a observat Carl cu gravitate, pentru că o șopârlă precum Valeria nu se va liniști de la sine. Și, sincer, nu îi invidiez pe Vitalie. Când fata va înțelege că ideea ei a eșuat, bărbatului nu-i va mai merge bine. De fapt, el nu este al meu, s-a supărat Clara. Asta este de mult trecut. Știu. Vocea lui Carl s-a schimbat brusc. Bine, îmi pare rău. Te rog, nu am vrut să te supăr. Ei bine, începem să lucrăm? Clara a tastat rapid și a tipărit contractul pe care l-a dictat șeful ei și, ascultând cuvintele lui Carl, a plecat în colțul ei. Valeria a sosit atât de repede, parcă a stat în holul de sub birou și a așteptat momentul când detectivul o va chema. Trebuie să-ți spun că acesta este un ordin oarecum specific, a clătinat din cap Carl. Spune-mi, ești sigură că vrei să mergi până la capăt? Totuși, în muncă pot apărea surprize. Vreau ca acești copii să nu mai fie la Vitalie, a spus Valeria cu fermitate. Fă ceva pentru banii mei ca acest bărbat să fie liber. De ce să-mi fac probleme? Atunci îți rămâne doar să semnezi, a zâmbit Carl, întinzându-i clientei hârtia pregătită dinainte. Dar aici scrie că totul rămâne la latitudinea ta, și metodele, și modalitățile, a spus Valeria, nedumerită. Nu te îngrijora, am o reputație bună și o experiență semnificativă în rezolvarea problemelor delicate. A zâmbit Carl, Valeria s-a despărțit de el, a scos o sumă rotundă pe masă, a urmărit cum Carl a numărat cu atenție banii și a plecat. La revedere! A spus că speră că detectivul se va descurca cu asta cât mai curând. Clara! Șeful a chemat-o, deși știa că fata l-observă și ar fi putut să o invite doar cu un gest al capului. Dar, dintr-un motiv oarecare, îi plăcea foarte mult să pronunțe numele fetei cu voce tare. Nu mai simțise astfel de sentimente înainte și acum se simțea puțin jenat de ele, dar lucrau împreună, așa că de ce să nu o cheme? Te ascult. Clara, așa cum se aștepta, a apărut lângă el în aceeași secundă. Te îngrijorează ceva? Ceva nu este în regulă. A suspectat ceva? Te rog, spune-mi adevărul, sunt îngrijorat. Carl i-a întins banii, tocmai primiți de la Valeria. Aici este o sumă suficientă pentru a te proteja cu copiii pentru o vreme. Desigur, înțeleg că este puțin, dar sper la o continuare a colaborării. Nu vei pleca de la mine doar pentru că ți iei fiul și fiica. Avem o mulțime de muncă pe care o putem face de acasă și sper că... Carl, oprește-te, te rog, ce faci? A întrebat fata cu lacrimi în ochi. De ce îmi dai bani? Pentru că vreau ca visul tău să devină realitate, a spus bărbatul calm. Vreau să am grijă de tine.
Văd că suferi. Vei lua copiii astăzi. Acești bani te vor ajuta să te simți în siguranță. De ce plângi? Clara nici ea nu ar fi putut explica de ce plânge. Pur și simplu, manifestarea vie a participării umane a doborât-o, în timp ce indiferența și chiar ura nu au putut să o înfrângă. Ei bine, totul va fi bine. Carl s-a aflat imediat lângă ea, a început să o mângâie pe Clara pe cap și pe umeri. Astăzi se va termina totul și tu vei fi fericită. Îți mulțumesc. Fata s-a înfipt cu fața plângând în umărul lui și a început să plângă și mai tare. Cu permisiunea ta, până când puloverul meu nu se va uda complet, hai să lucrăm. Carl s-a așezat în fotoliu, dar nu i-a lăsat mâna pe a ei. Nu-mi pot spune numărul lui Vitalie, ca să nu caut în baze. Acum ne așteaptă un adevărat spectacol. Și din nou, Clara a fost nevoită să se retragă în exilul voluntar în partea vecină a biroului, când Carl l-a invitat pe Vitalie la o discuție prietenească pe picior de egalitate, cum a spus el însuși. Vitalie a fost foarte neplăcut surprins să vadă video cu înregistrarea dialogului cu Valeria. Și, în general, a fost neplăcut să știe că ea a venit aici, și încă cu astfel de cereri neplăcute. Și ce să fac? S-a uitat el indignat la detectiv. Eu nu pot să-mi cresc singur copiii. Am nevoie de ea. Adică gândul că copiii trebuie să fie dați mamei care îi iubește și are grijă de ei nu-ți trece nici măcar prin cap? A întrebat Carl cu dispreț. O, vremuri, o moravuri. Ce știi tu despre vremuri și moravuri? S-a aprins brusc Vitalie. Acum, pentru a câștiga, trebuie să nu dormi și să nu mănânci timp de 10 ani. Iar o găină proastă pur și simplu a avut noroc. De ce? Se întreabă. Eu doar încerc să restabilesc justiția. Strămoșii ei îi vor da cu siguranță un apartament. Poate chiar mai mult de unul. Iar eu? Unde să mă duc? Să locuiesc la gară? Într-o cutie de carton? Dacă ea chiar ar iubi copiii, ar face tot ce îi cer, dar ea pur și simplu se răzbună pe mine și pe copii. O femeie normală ar fi mușcat judecătorul de gât în instanță pentru că copiii nu au rămas cu ea. Iar ea ce? Ei bine, spuneți-mi, vă rog, apartamentul ar fi mai valoros pentru voi decât copiii? Nu m-am așteptat la așa ceva din partea unei femei. Se răzbună pe mine. Nu știu cine se răzbună pe cine, dar știu sigur că înregistrarea va ajunge la poliție, a spus Carl cu gravitate, dacă astăzi, până la 16, Daria și Mihail nu vor fi predați mamei. Există o infracțiune evidentă aici și voi obține o condamnare. În plus, există motive pentru a vă privi de drepturile părintești, iar asta nu e o glumă. Voi găsi mama copiilor și o voi ajuta să formuleze o plângere corectă, astfel încât să nu fiți lăsat niciodată să vă apropiați de fiul sau fiica voastră. Vitalie, desigur, a încercat să se contrazică, dar nu avea nimic împotriva argumentelor lui Carl și înregistrarea cu Valeria l-a demoralizat puternic pe bărbat. A văzut cum a reacționat. Carl a râs după 30 de minute, când el și Clara au revăzut înregistrarea acestei discuții. În special, l-a dezamăgit adevărata atitudine a Valeriei. Probabil că el credea că trupul său obosit este un premiu semnificativ pentru orice fată. Așa că și-a pierdut încrederea în cele mai bune speranțe. Dar copiii nu mi-a returnat încă, a spus Clara gânditor. Cred că nu va dura mult. Carl a așezat calm palma salată pe degetele ei subțiri. De îndată ce își vor clarifica relațiile cu Valeria, el îți va suna imediat. Pentru că fata va strânge bagajele mai repede decât el va apuca să se întoarcă. Și a rămâne singur cu 2 gemeni e o idee destul de proastă. Ești un adevărat prezicător, a zâmbit Clara după 30 de minute, pentru că telefonul a început să sune din toate părțile, iar Vitalie a dorit să se întâlnească imediat cu ea. Ce surpriză a fost pentru Valeria și Vitalie când Clara a ieșit din mașină însoțită de detectiv. Ei, desigur, nu au aflat niciodată că, dintr-o întâmplare fericită, Lera a ajuns la o persoană care nu putea rămâne indiferent față de soarta Dariei și lui Mihail. Și de aceea, motivul apariției lui Carl în compania Clarei în acea seară a fost pentru ei din categoria evidentului incredibil. Îți recomand să-ți controlezi doamna, ca să nu se trezească vreodată cu o urmărire judiciară completă, a spus detectivul la despărțire, uitându-se la Vitalie. Cine știe, poate că mâine nu o să o mai mulțumească persoana ta. Și dacă visul tău se va împlini și vei obține un apartament, atunci te rog să ții cont că soția este întotdeauna moștenitorul de primă ordine, dacă, desigur,
nu există un testament. Ar putea ieși o poveste deloc frumoasă. Valeria și Vitalie s-au uitat unul la altul atât de straniu, încât Clara abia și-a stăpânit râsul. Da, într-adevăr, un cuib deșert. Acum viața tinerei mame s-a schimbat din nou, și de data aceasta în bine. Carl și-a respectat promisiunea și i-a dat ocazia să câștige din casă, venind rar la birou. Deoarece în ultimele câteva luni, atât fiul cât și fiica au crescut, Clarei era mult mai ușor cu ei decât înainte. Tânăra femeie a observat cu uimire că acum nu mai trebuie să se miște non-stop prin apartament doar de la bucătărie la camera copiilor și a învățat să trăiască o viață complet diferită. Detectivul nu și-a uitat prietena de luptă. De 3-4 ori pe săptămână apărea la ușa apartamentului fetei. De obicei, mâinile lui erau pline de pungi cu jucării, diverse bunătăți și, desigur, delicatese pentru pisică. Avem o poveste deosebită de cunoaștere cu acest bandit, murmura Carl cu bâlă îndețe, mângâind frumos pisica gri. Datorită acestei pisici, am cunoscut cea mai minunată fată din lume. Clara nu ar fi îndrăznit niciodată să spună că simte ceva pentru șeful ei, în afară de prietenie, dar Carl a ajutat-o să facă acest lucru. Cu caracterul său direct, el a spus că consideră o mare șansă întâlnirea matinală cu fata care căuta un loc de muncă și, în cele din urmă, a găsit o persoană apropiată. Bărbatul credea că la vârsta lor este deja stupid să-ți fie rușine de sentimentele tale, așa că a propus pur și simplu și direct să locuiască împreună. Și copiii Clarei nu erau o piedică pentru el. El nu i-a spus nimic mai întâi iubitei sale, iar apoi soției, mama fiului lor comun Dima, dar totuși a ținut mâna pe puls și nu l-a pierdut din vedere pe Vitalie. Așa, pentru orice eventualitate. Ca să nu fie nevoit să-și folosească abilitățile profesionale pentru a liniști pe acest tată excesiv de activ. Totuși, Vitalie, se pare, nici nu își amintea că are 2 copii. Fie viața l-a pedepsit pentru trădare, fie a avut o soartă așa, dar pur și simplu nimic nu mergea bine pentru Vitalie. Nu a reușit să-și găsească o locuință, locuia într-un apartament închiriat, ceea ce îl deranja foarte mult. După câțiva ani de când Clara a reușit să-și recupereze copiii și să rămână cu metri pătrați ai ei, Vitalie a pierdut locul de muncă. Acolo a fost o poveste neclară. Carl nu s-a adâncit în detalii, dar a folosit lipsa temporară de bani a lui Vitalie pentru a realiza o afacere profitabilă. A obținut de la bărbat permisiunea de a adopta pe Daria și Mihail în schimbul unei anumite ajutoare. Clara nu a aflat niciodată ce preț a plătit pentru a obține acel document prețios. Carl credea că pacea în familie este mai valoroasă decât orice pe lume și a numit această afacere una dintre cele mai profitabile din viața sa. Iată, am făcut o familie, Carl și Clara, glumea bărbatul, când se adunau seara toți împreună la aceeași masă. Acum, cel mai important este să nu fie în câmpul tău de vedere un clarinet. La fel, nici eu nu ar trebui să cumpăr coliere din corali, glumea soția lui. De-a lungul anilor, ea s-a mai îngrășat puțin, dar, în opinia soțului, formele plăcute ale corpului ei îi dădeau doar mai mult farmec.